Când Alex s-a mutat într-un bloc vechi, toți vecinii păreau normali, cu o singură excepție. Apartamentul de la etajul 4 era mereu întunecat. Nimeni nu intra, nimeni nu ieșea. Totuși, în fiecare noapte, exact la ora 2:14, se auzeau pași grei pe hol. Într-o seară, Alex a întrebat o vecină cine locuiește acolo. Femeia a devenit palidă. Nimeni. Apartamentul e gol de aproape 10 ani. Alex a râs, crezând că glumește, dar în noaptea următoare a decis să verifice. La ora 2:14 a ieșit pe hol. Pașii se auzeau din nou, încet. A apăsat. Se apropiau de apartamentul 42. Alex a privit spre ușă și a observat ceva ciudat. Clanța se mișca singură. Apoi ușa s-a deschis câțiva centimetri. Dinăuntru era întuneric complet. Și totuși cineva șopti: "În sfârșit ai venit?" Alex a fugit direct în apartamentul lui și a încuiat ușa. Dimineața a mers la administrator și i-a povestit tot. Bărbatul a rămas tăcut câteva secunde. Apoi a scos o fotografie veche. În poză era un grup de locatari din urmă cu 10 ani. "Îl recunoști pe băiatul acesta?" Alex a simțit că îi se oprește inima. Era el. Purta exact hainele din noaptea trecută. Problema era că fotografia fusese făcută cu 5 ani înainte ca el să se mute în acel bloc.